Odată în timpul vechi, la noi era un cioban, nu știam numele, cum îl cheamă. A venit cu el la câmp, venind cu el la câmp, a pierdut fluirul. A pus ochii pe niște cojane arândă, a luat o tânjală de acolo și a făcut un fluier. Cojane a pus mâna pe el și l-a dus la judecătorie. Judecătorul l-a întrebat, de ce ai făcut ciobanule așa? Am pierdut fluierul venind de la munte, am făcut un fluier din tânjală. Ce a cântat tu un cântec dacă știi să cânti? A făcut. Fii iertat, de azi înainte numele tău, tânjală, să cheie numele. Haide, și a plecat. S-a dus fuga la munte, le-a spus la Hăilan tovarăș, eu mai mult pe la câmp n-am să mai dau, să mai pas și alta. Eu aici rămâi și oile se ducă la câmp. Și așa el a început să cânte de dorul lor. Când a ieșit oile la munte, el le-a auzit de departe, și el pe ele, și ele pe el. A început să cânte alt cântec de bucurie că venea.